ce bucurie să-i fac. Știu că nu-i trebuie nimica, numai pragul să-i elecam. Azi e ziua mamei mele, ce bucurie să-i fac. Știu că nu-i trebuie nimica, numai pragul să-i elecam. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viața numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viața numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Sărbătorim ziua de naștere și cu acest prilej să știți că și cerul s-a deschis și vă oferă puterea la lumea, puterea luminară. Soarele vă oferă căldura și toată lumina pentru dumneavoastră, că sunteți, aveți un suflet deosebit. Și noi, echipa noastră de lucru, tot nu s-a destinat foarte mult. Primiți în dar acest cuvânt. Le mulțumim mult, sunt sănătoase, mulți ani. Nu speram ca în timpul examenului să fie felicitată, dar oricum mă bucur că luna decembrie este luna cadouri. Și cel mai scump cadou pentru noi sunt acești copii frumoși, care astăzi am venit aici în fața lor să le evaluăm cunoștințele. Să știți că pentru mine personal cea mai mare bucurie sunt ei, fiindcă acești copii sunt florile vieții noastre. Permiteți-mi din suflet să vă mulțumesc dumneavoastră pentru cadoul oferit și pentru tot ce faceți pentru noi, pentru colegiul nostru, desigur. Și elevilor le doresc succes, succese cât mai frumoase, sănătate, bucurie, un an rodnic, să realizeze toate visurile care le au în față și la fel tuturor, adică colegilor mei, copiilor mei, familiei mele, la fel, mulți, mulți ani, sănătate, bucurie, prosperitate și numai să ne fie pe roze. Mulțumim mult! Doamne, e foarte plăcut! Doamne, Leonora, astăzi este o zi a surprizilor pentru dumneavoastră. Mai vezi, cu prilejul zilei de naștere, acest coș frumos cu care este pentru dumneavoastră. Mulțumim! Și vă întrebăm dacă intuiți din partea cui vine această surpriză. Din partea cui? Da. Cred că e celor mai apropiați sufletul meu, copiilor, nepoților, soțului, nu mai știu, nu intuiesc, sau poate chiar și colegilor. Ascultați mesajul. La mulți ani, cel mai drag, mai scump și luminos suflet ai tu, scumpa noastră, mămică și cea mai iubitoare bunicuță. De ziua ta ne întinăm celului de sănătate și putere pentru tine. Să ne trăiești mulți ani. Azi și întotdeauna să-ți fie sufletul mângâiat de iubirea și atenția noastră, așa precum și tu o faci clipă de clipă. Îți mulțumim, icoana sufletului nostru, de tot ce ai clădit în conștiința noastră, prin înțelepciune și propriul exemplu. Tu ești pentru noi luceafărul destinului nostru. Să luminezi mereu. Suntem mândri de tine și cu iubirea în tine. Felicitarea vine din partea nepoatelor Anastasie și Ivana, fiicele Ina și Inga, generii Valerie și Mihail. La mulți ani vă spune și soțul dumneavoastră, dar aici alături vă este nepoata Anastasia, care vine cu cele mai calde urări de bine pentru dumneavoastră. Să fiți sănătoși, vă mulțumesc din suflet pentru cadoul oferit, e foarte plăcută surpriza pentru mine și vă spun și vouă, să fiți stari, să puteți rezista în fața tuturor greutăților, să fim toți cu toții sănătoși, că peste an să mă bucur de rezultatele care le veți avea voi. Lui Ivana, de asemenea, doresc o creștere ușoară,
să vină cât mai repede acasă. Sunt foarte bucuroasă că am așa copii, nepoți, gine, atenți și un soț iubitor care numai datorită lui e alături în fiecare zi, alături de mine și tot ceea ce am reușit eu să realizez până în prezent sunt succesele lor, atât a soțului, cât și a fietelor, ginerilor și nepoatelor. Mulțumim din suflet, vă doresc un an de fericit, să fiți alături de bunica până la zi, vă mulțumesc. Succes! Мужчина, мужчина, девочки тоже большое спасибо, Миша, тебе тоже, Лена, спасибо за все, будьте здоровы, приезжайте к нам, чтобы были рядом с нами. Mamei mele măcar o sucă de an. De s-ar vine lume să le să pot cumpăra cu bani, i-aș cumpăra mamei mele măcar o sucă de an. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i în viață numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viață numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că-mi să cresc și plec în lume. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că-mi să cresc și plec în lume. Mama-i mamă cât-i lumea, mama-i viață numai una, s-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește.